Bună ziua sau mai degrabă bună dimineața! Astăzi facem rutina împreună, rutina de dimineață, de skincare și rutina de seară. Tot ce înseamnă îngrijirea tenului. Sunt puțin ciufulită pentru că da, este dimineață, m-am trezit acum puțin timp și am zis hai să fac alături de voi rutina mea de îngrijire a feței, a tenului, pentru că este foarte importantă și pentru că mie îmi place să împărtășesc cu voi și poate vă ajută și pe voi. Știu că am făcut rutina pentru păr și v-am explicat ce și cum, acum o să facem pentru ten. Așa că o să încep prin a-mi prinde părul, pentru că nu pot altfel. Nu știu, sunt persoane care fac rutina cu părul desprins. Nu știu cum fac acest lucru, eu nu reușesc și nu mi-aș dori. Și da, părul a fost făcut cu Dyson-ul. După cum se vede, stați să mai prind o dată, am buclele. Deci fac doar așa, ca să nu mă deranjeze în timp ce fac rutina. După care îmi scot cercelul din nas, pentru că mă deranjează și mă prind în el când îmi fac rutina pentru față. Nu știu de ce am impresia că trepiedul meu va cădea, dar nu cred că e cazul, dar nu știu, așa mi se pare. Și acum o să iau o bentiță ca să nu îmi dau în păr, pentru că știți că am grijă de părul meu foarte, foarte în detaliu și contează foarte mult și acest aspect. Și acum o să-mi pun niște din acestea, așa să zic, nu știu să le spun ce sunt, dar sunt de pe Shein luate și sunt foarte ieftine, nu știu, cred că am dat 3 lei, 4 lei. Este ca să nu curgă apa de aici în jos, pentru că mereu când mă spălam pe față și îmi făceam rutina, îmi curgea apă până la cot și până aici și mereu mă enervam, pentru că e un pic inconfortabil, așa că am zis ia să iau 2 de astea să văd dacă funcționează și sincer să fiu, sunt foarte mulțumită. Pur și simplu oprește apa aici, ca și cum ați avea o mânecă și nu mai curge în jos. Rutina. Încep prin a mi uda fața mai întâi și mai întâi. O să fac asta, bineînțeles că nu o să vedeți foarte bine pentru că chiveta mea este jos. Mi-am udat fața, o să trebuia să fiu foarte atentă pentru că apa poate să curgă pe microfon și o să iau o pompiță din acest CeraVe. Este pentru curățarea tenului, deci trebuie să ne curățăm foarte, foarte bine tenul înainte și o să încep să fac cu mișcări circulare. Am acest individ care mă supără foarte tare de ieri și mă doare, dar ce să facem, asta este. Mai avem și din aceștia și facem cu mișcări foarte, foarte, foarte circulare până când se face o mică spumă și simțim că ne-am curățat bine, bine, bine tenul. Eu am oglinda în față, deci de asta mă uit în față și nu la voi direct, dar cred că ați înțeles deja acest lucru. Gata, nu trebuie să facem foarte, foarte mult, nu știu, cred că undeva la de 20-30 de secunde, după care eu o să mă spăl. O să mă spăl, dar nu oricum. Folosesc niște prosopele, cam așa arată. Este un prosopel special doar pentru față, da? Și îl voi uda foarte, foarte bine. După ce l-am udat bine, îl storc puțin și o să șterg tot acest săpun de pe față cu acest prosopel. Mi se pare mult mai practic decât să stau să torn apă pe față și să curgă peste tot. Chiar este foarte practic și curăță foarte, foarte bine. După cum vedeți, este plin de săpun. Și acum o să îl clătesc și iar o să fac. Apropo, apa este călduță, nu este fierbinte, în niciun caz fierbinte. Puteți să dați chiar spray mai rece pentru ten, și că este foarte, foarte bine și activează circulația și ajută foarte mult la pielea lăsată, la riduri. Deci da, eu o dau călduță, nu o dau chiar rece, că nu o suport, mai ales iarna. Vara, hai să zicem că mai merge, dar iarna sau în sezonul rece, cum este acum, nu prea suport așa apa foarte rece. Bun, am terminat cu prosopelul meu. O să-l storc foarte bine și îl voi pune deoparte momentan. Pentru ochi puteți să faceți sau să nu faceți. Eu l-am cumpărat pentru altceva și din păcate mi-a rămas. Este acest spumant delicat pentru ochi și față și îl folosesc puțin pentru ochi, deoarece
cleanserul de obicei nu-l dăm niciodată pe pleoape sau sub ochi aici și nu este niciodată zona, cum să zic, curățată în mod corespunzător. Așa că o să pun niște spumă din aceasta, nu foarte multă, și eu pun pe un disc de machiaj și îmi șterg pur și simplu ochii cu această spumă și la stângul și la dreptul. După care întorc discul și șterg surplusul și cam asta este și pentru ochi. Nu insist foarte mult. Bine, dacă vreți puteți să mai luați un disc și să, nu știu, să puneți niște apă micelară sau ceva. Cred că o să fac și eu asta. Acum o să șterg aici puțin surplusul care mi-a rămas. Practic am terminat cu curățarea. Mai am zile în care, să zicem, o dată pe săptămână folosesc scrubul de față. Aș putea să fac asta și acum cu voi, cam așa cu curățarea tenului. Acum aș vrea să fac un scrub pe care îl fac o dată pe săptămână și pentru că este duminică la mine acum, o să fac acest scrub alături de voi. Și anume un scrub de la Bioderma, este foarte fain, purifică bine tenul, curăță foarte bine și după acest scrub o să punem și o mască, pentru că asta fac cam o dată pe săptămână și am zis dacă tot fac acest videoclip să-l fac alături de voi. Deci, nu punem foarte, foarte mult, trebuie să ne udăm tenul mai întâi, da? Să udăm fața și am pus cam așa, ca și cantitate. Și îmi întind pe tot tenul. Și fac tot cu mișcări circulare. Are așa niște particule foarte, foarte mici. Se simte ca un fel de mici zgârieturi pe față, dar foarte mici. Nu este deranjant, nu doare absolut deloc, ci pur și simplu ne scapă de celulele moarte și o să avem o piele de bebeluș. Scrubul este foarte important pentru că pregătește și tenul pentru a primi mai bine masca care va urma. Cam, nu știu, să zic, 1 minut sau 2 trebuie să facem acest lucru sau până simțim că nu mai sunt așa multe particule din acelea abrazive și după aceea ne spălăm. Pentru spălare nu o să mai folosesc niciun prosopel pentru că am folosit odată și ce credeți, mi-au rămas o grămadă de particule din acelea pe prosopel și n-am putut să-l spăl cum trebuie, așa că acum voi folosi pur și simplu apă, fără absolut nimic altceva. Bun, după ce ne-am spălat bine, o să iau un șervețel complet uscat, da? Un șervețel uscat și curat. Deci eu nu folosesc prosop pentru față, pentru uscare, niciodată. Folosesc șervețel din acesta, unul nou-nouț, ca să fie totul bine și doar fac așa puțină presiune să iau excesul de apă. Acest scrub este super, doar că da, este cam greu de, să zic așa, de clătit. Dar o dată pe săptămână nu e mare lucru. Bun, și acum pentru că am pregătit tenul foarte, foarte bine, urmează masca. Masca aceasta o folosesc aproape zilnic, nu neapărat o dată pe săptămână, doar scrubul este o dată pe săptămână. Masca aceasta este super de la Out of Trouble Origins. Este pentru probleme, nu știu să zic, pielea cu probleme în general. Și doar 10 minute se ține pe față și îmi place că are acid salicilic, are multe din aceste proprietăți, are și zinc, are chestii foarte bune pentru ten și chiar văd o diferență, îmi place foarte mult, ajută foarte mult la închiderea porilor. Dacă, de exemplu, aveți, nu știu, să zicem că aveți probleme aici sau aveți niște cojițe, de exemplu, dacă aveți cojițe și eu am, de exemplu, pe aici iarna, pot să vă spun că nu mai am de când folosesc masca aceasta, e super bună și fac asta direct cu degetul, nu stau să mă complic, nu-mi trebuie pensulă, nu trebuie nimic, este foarte ușor de spălat această mască, este foarte ușor de aplicat, este albă și miroase așa ceva fresh, nici nu știu să zic exact, dar miroase foarte bine, îmi place foarte mult. Și o să întindem cam peste tot, nu e neapărat peste tot, dar mie îmi place, dacă tot mă dau cu ea, o să dau de obicei pe zonele cu problemă. Și dacă tot am acest individ care mă deranjează, o să dau și pe el un pic ca să-l usuce foarte, foarte bine. Pe obraj nu insist foarte mult, că am zona destul de sensibilă, dar dau pe aici pe unde văd că mai mi-e coșulețe sau
cum este și aici, de exemplu. Îmi place să mă dau pentru că le usucă și le curăță foarte bine. Ca să zic că aici dau de obicei ce mai rămâne pe deget, nu dau foarte mult. Și îmi place să mă dau și puțin pe gât. Nu trebuie să fie perfect pusă, pur și simplu o întindem cu așa cu degetul și totul funcționează foarte bine. Bun, voi sta așa 10 minute și revin. Bun, au trecut 10 minute. Acum, pentru mască am tot așa un fel de prosopel special, dar nu este prosop, de fapt este ca un fel de mănușă. Ea așa este, deci are o gaură aici. Și o voi uda la fel cu apă foarte, foarte bine, după care o să-mi scot masca de pe față. Deci bag mănușa pe mână și încep să scot masca. Se scoate foarte ușor, nu trebuie frecat sau ceva. Cu toate astea scoate impuritățile și ajută foarte mult la detoxifierea tenului. Deci eu cam așa o folosesc pe toate părțile. Să-mi pot scoate masca, după care o întorc pe partea cealaltă și continui. Aceasta este rutina mea de zi cu zi, v-am spus doar scrub-ul și masca, nu le folosesc mereu, dar acestea sunt produsele pe care eu le-am descoperit, care pentru mine funcționează bine în ultimul moment. Poate o să găsesc altele cu timpul, că știți cum e, îți poți schimba rutina oricând. Dar, pentru moment, asta este rutina mea și mă înțeleg foarte, foarte bine cu aceste produse, așa că am zis că merită un videoclip pentru voi. Mai aranjăm puțin aici. Putem să scoatem acestea, pentru că gata, nu mai am nimic de curățat, să spun așa. Am terminat cu curățarea tenului. Iar acum, înainte de a aplica un ser, foarte important este să folosim un toner. Tonerul este foarte, foarte important pentru că, bine, înainte de aplicare de ser, de creme, da? Tonerul este foarte important pentru că va aduce pH-ul pielii la nivel optim pentru a primi cremele și tot felul de, de seruri pe care vrem să le folosim. Deci eu l-am pe acesta de la Liquid Hydration, se numește de la Geek sau nu știu, Gorgeous 101, îmi place foarte mult, este tip spray, deci doar o să pun pe față, tip spray, o să încerc să protejez microfonul, de aceea țin mâna, foarte ușor de folosit. Așteptăm să se usuce, după care vom aplica ser și cremă. Și foarte important, și anume acest ser cu vitamina C de la Nuoderm. Am descoperit această firmă foarte, foarte recent și sunt îndrăgostită de produsele lor. Doar că eu încă mai am niște produse și oricum serul acesta stă la frigider, nu se folosește în fiecare zi. Așa că mai folosesc și produsele mele din când în când și acestea până când voi termina și produsele mele, da? Dar este un ser extraordinar, eu nu am mai văzut ser ca acesta nicăieri, deci sunt super surprinsă și are o culoare foarte specifică, da? De vitamina C, cum s-ar zice. Practic ce trebuie să facem? Să-l punem pe ten. Deci o să vedeți că este foarte, foarte lichid, trebuie imediat să îl distribuim pe toată suprafața feței, pentru că, uitați, curge foarte, foarte repede. Și îl distribuim peste tot. Punem câte o picătură în fiecare parte, în afară de, bineînțeles, zona ochilor. Este un ser foarte diferit de ce aveam eu obișnuința să folosesc. Deci după asta mi-am dat seama de calitatea produsului. Și faptul că trebuie ținut la frigider este un alt semn că este foarte, foarte bun și foarte diferit de ce sunt eu obișnuită. Deci da, acest ser trebuie lăsat cam 5 minute sau 10 înainte să aplicăm o cremă, da? Pentru că normal așa se face. Când aplicăm un ser, așteptăm câteva minute înainte să aplicăm crema. Altfel se vor amesteca și nu mai are la fel aceeași, să zic așa, același rezultat. Dar eu cum îl pun primul, am timp să-mi pun și serul pentru ochi și deja o să treacă, nu știu, minut, două și mai stau puțin și după aceea pot să pun crema. Deci asta este un mic truc așa pe care eu îl folosesc. Acum, voi lua serul pentru ochi, da? Acesta este un ser de la Nala. Am luat și pentru ochi pentru că mi-am dat seama că folosesc doar ser de ten, cremă de ten, dar pentru ochi nu făceam absolut nimic, așa că
am zis ia să-mi iau și un ser pentru ochi și o cremă pentru ochi, pentru că mi se pare important. O să mă dau mai aproape să vedeți. Este transparent, oricum ați văzut, și eu îl pun așa cam peste tot, în zona ochilor, cu mișcări ușoare. Și cam asta intră foarte, foarte repede în piele, deci nu am nicio problemă și aparent ajută cu, nu știu, ochi obosiți. Sincer să fiu, eu nu m-am uitat neapărat. Nu știu dacă, nu vreau să fac antireclamă, dar nu știu dacă produsele de la Nala chiar sunt atât de bune pentru față. Am mai avut și nu mi se pare că fac wow, cine știe ce, pentru că fiind produse foarte naturale, neavând ceva mai, nu vreau să zic chimic, dar neavând ceva mai așa mai puternic, neavând niacinamidă sau neavând chestii, nu știu să vă spun acum că nu-mi vine nimic în cap, nu știu dacă acesta are, ca să nu zic vreo prostie, nu are doar cafeină, extract de gotu cola și extract de arbore de mătase, adică sunt chestii foarte, foarte naturale, nu știu dacă neapărat funcționează, dar îmi place, adică îl folosesc oricum pentru că l-am cumpărat, nu-mi place să arunc după cum știți, așa că îl folosesc oricum. O să continui cu crema de ochi, pentru că v-am spus, crema de față vreau să o las un pic mai la final. Și am aici o cremă de la Roche-Posay, da știu, am foarte multe firme diferite, dar asta e situația. Se numește Hialu B5 și acesta este să zic așa, anti-cearcăne, nu neapărat, mai bine zis, anti-riduri. Da, acum nu știu ce să spun. Această cremă, nu știu, am cred că ceva în ochi, că nu mai pot. Această cremă, sincer să fiu, nu știu, mă ustură ochii de la ea uneori. Nu știu exact ce are în ea, dar este un pic cam puternică pentru ochii mei. Însă eu o folosesc așa, pun 3 picături și după aceea distribui produsul. Dar da, mi se pare că are ceva puternic pentru că mă ustură puțin ochii. Dacă, de exemplu, m-am demachiat, începe să mă usture ochii când mă dau cu această cremă după ce m-am demachiat. Deci de obicei încerc să o folosesc doar și doar dimineața. O să vedeți că rutina mea de seară este puțin diferită și am alt de creme. Pentru că aceasta dimineața sunt fresh, nu mă ustură nimic când o folosesc. Da, se întinde foarte bine. Această cremă cred că are și puțină culoare în ea, pentru că într-adevăr am ochii mai puțin obosiți când o folosesc. Deci chiar e ok, îmi place, dar ustură puțin ochii, așa că o folosesc doar dimineața și seara am altă cremă pentru ochi. Bun, acum că am folosit serul acum ceva timp, am pus și cremele de ochi, o să folosesc în continuare pentru ten această esență de mucină de melc. Este de la o firmă numită Advanced Nail, cred. Nu știu să vă spun. Nu, e Cosrx. Nu știu dacă am zis bine, dar așa se numește firma. Cosrx. Oricum, o să vă pun toate produsele în descriere dacă vreți să le luați sau vreți să le cumpărați. Îmi place mult pentru că hidratează tenul. Nu o pun seara, deci o folosesc doar dimineața pentru că este destul de hidratantă și nu vreau să mai adaug încă o hidratare seara pentru că seara am deja o cremă hidratantă. Bun. Și după, cum am spus, de obicei o folosesc după ser, dar după ce serul a stat câteva minute pe față, da? O să punem o pompiță, este transparent după cum ați și văzut, deci doar trebuie distribuit. Uite așa. E ca un fel de al doilea ser, ca să spun așa, dar normal nu se numește ser, se numește esență. Nu știu să vă spun diferența, dar englezii au inventat aceste cuvinte, deci asta este situația. Am tenul foarte fin pentru că am făcut acel scrub și acea mască, deci vă spun, am tenul de bebeluș. Și cam așa se prezintă, intră foarte repede în piele, îmi strălucește pielea așa pentru că este foarte hidratantă această esență și îmi place foarte mult, mi se pare că face o diferență pe tenul meu. Bun, normal trebuie să așteptăm la fel câteva minute până intră în piele, dar fiind ca un fel de pre-cremă, să spun așa, pot să continui cu crema mea fără nicio problemă. Crema de față pe care o folosesc doar dimineața și o mai folosesc pentru că mai am din ea și că mi-a plăcut foarte mult. Când o voi termina, nu voi mai avea o cremă de dimineață și o cremă de seară, pentru că am descoperit o cremă extraordinară care îmi funcționează și dimineața și seara și nu voi mai avea nevoie, dar acum am două creme diferite, pentru că încă mai am pe aceasta de la Roche-Posay Eclat Duo.
Și chiar am simțit că mi-a făcut o diferență. Adică, cred că m-a scăpat și de acel sebum excesiv, pentru că eu am tenul mixt, da, aici am foarte mult sebum și aici e un pic mai uscat, tenul meu uscat, nu aș spune asta, dar hai să zic uscat spre normal. Și automat că am zis hai să merg de la Roche-Posay. O am de ceva timp și ține destul de mult, ca să spun așa. Dacă o folosiți și dimineața și seara, vă ține doar o lună. Dacă o folosiți doar dimineața sau doar seara, vă ține 2 luni, poate chiar mai mult. Deci, o să pun aici, cam așa pun eu de obicei. Și la fel distribuim pe toată suprafața tenului, în afară de ochi, bineînțeles că la ochi nu avem treabă, am pus deja crema de ochi. Nu știu că este acea tehnică de folosire a cremei de pus așa de sus în jos, de jos în sus. Eu nu folosesc niciun fel de tehnică specială. Eu cred că dacă deja masăm puțin tenul în fiecare zi, e deja un lucru foarte bun și mai ales dacă folosim produse de calitate. Bun, am terminat și cu crema hidratantă, cum ar veni. Ultimul pas, pentru că este ziua afară și pentru că nu știi dacă ieși afară sau nu ieși, dar nu contează, trebuie neapărat să folosim o cremă de protecție solară. Și punctez foarte, foarte bine aici pentru că este foarte importantă, foarte importantă. Eu am descoperit de la Nuoderm și dacă vreți o să vă vorbesc într-un alt videoclip mai mult despre ei, am descoperit și un BB cream. Dar dacă nu ies undeva, să zic, și nu folosesc BB cream-ul care are deja SPF în el, folosesc acest SPF de la Roche-Posay, care îmi place foarte, foarte mult, 50 plus. Și este și pentru a controla uleiul de pe față, sebum, cum ar fi zis la noi. Deci da, mi se pare foarte bună. Această cremă chiar protejează foarte bine și trebuie să așteptăm un pic mai întâi să intre crema hidratantă și după aia să folosim această cremă pentru protecție solară. Trebuie puțin de tot agitată. Eu ceea ce fac, pentru că mi-e greu să pun pe degete această cremă și să o pun pe toată fața. De ce? Pentru că intră foarte repede în piele. Dacă vă spun foarte repede, n-ai timp efectiv să o distribui. Așa că eu fac cum am făcut și cu serul acela de la Nuoderm. Pun pe bucățele, deci pun mai întâi pe frunte, după care fac cu mâna cealaltă, întind bine produsul și continui așa pe toată fața. Pun puțin și sub ochi, pentru că da, e important totuși să protejăm și ochii de soare. După cum vedeți, intră instant în piele, deci nu avem timp să stăm să o întindem. Și puțin pe nas. Și cam asta este rutina mea de dimineață. Știu că pare foarte lungă, dar v-am spus, masca și acel scrub nu-l fac în fiecare zi și pare mai mult pentru că am vorbit, dar nu durează foarte mult. Rutina mea durează undeva la, 10-15 minute. Bine că între timp, până stau cu acel ser de vitamina C, pot să zic că fac și alte lucruri ca să treacă timpul mai repede, pentru că uneori stau înainte să mă dau cu cremă cam și 10 minute și nu o să stau 10 minute așa la baie fără să fac nimic. Deci de-aia spun că nu durează foarte mult rutina, depinde cum vrem noi să ne îngrijim. Eu așa am preferat să fac ceva complet pentru tenul meu, pentru că dau foarte multă importanță tenului. O să-mi pun înapoi și cercelul și da, pentru că dau importanță tenului, pentru mine era foarte important să am o rutină completă, pentru că mulți ani nu am avut o rutină completă, nu mă pricepeam, nu mă interesa, eram mai tinerică, nu că acum aș fi bătrână, da? Vreau să zic că eram așa adolescentă și nu mă interesa pe mine de tenul meu sau de îngrijirea tenului, ca să spun așa. După aia, cu timpul, a început să devină ceva important și bineînțeles că am început să folosesc produse și astea sunt produsele pe care le folosesc în acest moment. Ne revedem diseară. Acum împieptăm puțin părul pentru că am terminat și cu rutina mea. Ne revedem diseară pentru rutina de seară. Să vedeți că am câteva produse diferite pentru seară. Știu că părul meu stă în toate direcțiile. N-am ce să-i fac în momentul acesta. Dar ne revedem cu rutina de seară. Și o să vedeți că am poate o cremă, două diferite, un ser diferit,
Sunt lucruri pe care le folosesc un pic diferit, dar o să vedem asta țin mai târziu, adică voi o să vedeți asta în câteva secunde. Bună seara! Fix acum îmi prindeam părul și zic ia să fac eu rutina mea aici alături de voi. Rutina de seară de data aceasta și la fel o să facem împreună. Așa că să trecem la treabă. Îmi pun bentița și, bineînțeles, mânecile, ca să le zic așa. Și rutina de seară va fi la început ca cea de dimineață, cu toate că mai alternez pentru că am aparatul Lumi Spa și imediat vi-l arăt. Am aici aparatul Lumi Spa cu gelul de curățare și de obicei seara făceam cu el pentru că curăță în profunzime. Eu am un review complet despre Lumi Spa și am și aici acest gel de curățare special pentru ten sensibil. Pentru că am tenul foarte sensibil, dar în același timp este gras, premix, ceva de gen. În orice caz, de obicei acum îl folosesc doar când sunt machiată și să zicem că m-am demachiat bine, mi-am dat de machiajul jos, să zic așa, și vreau să-mi curăț foarte, foarte bine tenul cu ceva puternic. Acesta este cel mai bun, plus că face masaj și elimină toate impuritățile, dar acum nu mai folosesc în fiecare seară pentru că stau foarte mult în casă și nu văd sensul. Dacă aș fi mers la birou, de exemplu, în fiecare zi sau aș fi ieșit în fiecare zi, atunci da, poate e bine să-l folosim pentru că chiar ajută pentru toate impuritățile. Dacă vreți să vedeți review-ul meu despre Lumi Spa, îl găsiți în categoria review-uri și dacă vă interesează să-l achiziționați, o să vă las și un link aici în descriere, pentru că eu sunt reprezentant New Skin, așa că vă pot ajuta cu un link să-l cumpărați și la fel vine la pachet direct cu acest gel de curățare special pentru tipul vostru de ten. Bun, dar și cum am spus, în această seară vom folosi din nou acel gel de curățare de la CeraVe sau CeraVe sau cum vreți voi să-l numiți, pentru că acesta este foarte bun și dimineața și seara fără nicio problemă. Eu o să-l folosesc în acest moment, așa că o să mă uit pe față și o să-l folosesc ca și astăzi dimineață. Încerc să am mare grijă, am uitat să dau jos și cercelul, să am mare grijă la microfon pentru că uneori îmi curge de pe față apă jos și să nu-mi curgă pe microfon. Deci cu mișcări circulare curățăm bine tenul. După care luăm prosopelul meu, care da, se bagă la mașina de spălat și le spăl, adică am mai multe, și luăm prosopelul, îl ud bine și mă curăț acum, înclătesc oarecum tenul. Bun, am terminat cu partea de curățare. O să trec la toner, însă din cele pe care vi le-am arătat astăzi dimineață, mai am foarte puțin și am descoperit un toner. Este acesta cu ginseng Essence Water de la Beauty of Joseon. Și da, este un toner cu ginseng fiind, da, nu vreau ca să spun vreo prostie, are și niacinamidă 2% și rădăcină de ghimbir, apă de ghimbir. Cred că asta înseamnă ginseng. Sper să nu zic vreo prostie. Sper. Așa că o să-l folosesc pe acesta seara de acum înainte, pentru că acela mai am foarte, foarte puțin și vreau să mă obișnuiesc cu acest toner, pentru că pare foarte fain. Prima dată când l-am folosit am pus pe mână și apoi am dat direct pe față, așa. Am tapotat, să zic. Acum aș vrea totuși să folosesc o dischetă demachiantă, să pun pe ea așa, să văd cum vine, că nici nu prea l-am folosit, adică e abia desfăcut, se vede că oricum e plin și cam așa o să pun pe dischetă și o să dau pur și simplu pe ten. Are un miros foarte ciudat, a plante, așa aș putea să zic, e normal. Atâta timp cât este natural, e normal și e foarte important că nu are alcool sau parfum, pentru că
Tonerul, dacă are alcool sau parfum, va usca tenul foarte tare și este super, super neindicat. Pentru orice tip de ten este valabilă această chestie. Bun, am terminat. Acum, eu v-am spus că am descoperit această gamă, acest brand, ca să spun așa, Nuoderm, și pentru Nuoderm acum o să folosesc pentru seară crema cu retinol. Dar atenție, când folosim retinol, nu mai folosim nimic altceva, adică nu mai folosim o cremă cu niacinamidă sau un ser cu vitamina C sau mai știu eu ce, nu. Retinol separat de orice alt produs. Deci eu acum voi folosi acest retinol cream, da? Arată foarte bine ambalajul, luxos așa, are și bacuciol, este foarte faină, deci abia am început-o pentru că v-am spus, abia ce am descoperit firma și eu încă mai am produse de ale mele, unele le folosesc dimineața, pe care mai am foarte puțin din ele, ca să pot să scap de ele, cum să zice, să pot să folosesc doar aceste produse noi, dar este foarte luxos, așa, arată foarte fain, chiar îmi place foarte mult. Și punem puțin din acesta, nu trebuie pus foarte mult, pentru că produsele Nuoderm sunt foarte, dar foarte concentrate și trebuie pus foarte puțin. Deci cam atât am pus eu. Și îl distribui pe tot tenul meu. Este o cremă destul de, cum să zic, compact așa. Nu este o cremă alunecoasă, e mai mult ca un fel de ser, tip cremă și îmi place foarte, foarte mult. Deci foarte mult, este foarte diferit. Acest brand este foarte diferit de tot ce am încercat până acum. V-am spus, videoclipul nu e sponsorizat sau ceva, eu fac pur și simplu rutina mea cu voi, dar este extraordinar. Deci a intrat în piele foarte repede și foarte dens așa. Este ceva de vis, vă spun. Pentru cele care sunteți pasionate, o să vă placă foarte mult. Și până intră bine în cremă, bine în piele această cremă tip ser, o să fac și ochii, pentru că ochii fac mereu la fel. Același ser și crema doar va diferi puțin. Deci, serul este același, tot cel de la Nala. Îl întindem foarte bine. Ați văzut că n-am mai curățat zona ochilor neapărat. Nu o fac mereu, dar pot să spun că dacă sunt machiată sau ceva o fac. Uneori o fac dimineața. Nu o fac mereu pentru că zona ochilor nu trebuie să fie tot timpul prea spălată, prea iritată. Pentru că după aia ustură și nu prea este ok. Deci ați văzut că n-am făcut acum, am făcut doar dimineața. Bun. Și pentru că vreau să mai aștept un pic să intre acest ser în piele, este important pe ten tot ce puneți mai de calitate să lăsați mai mult timp să acționeze înainte să adăugați alte produse. O să folosesc această cremă de ochi de la Nana pentru seară. Eu o folosesc seara, nu este pentru seară, dar eu o numesc cremă pentru seară, pentru că aceea de ridură folosesc dimineața ca să am ochii fresh, să nu am pungi la ochi sau ceva, iar crema aceasta o folosesc seara pentru că este ușoară, are castravete, alge marine, mi se pare super faină și folosesc extrem de puțin, deci doar atât pun. Și distribui pe 2 degete. Deja este foarte mult, adică nu o să pot pune atâta pe ochi, o să vedeți imediat că se întinde foarte, foarte bine. Deci o cremă din aceasta cred că ține foarte mult. Așa, și între timp a intrat bine serul nostru cu retinol sau crema cu retinol în piele, pentru că am avut grijă de ochi. Și cu ocazia asta au trecut câteva minute. M-am spălat și bine pe mâini pentru că nu vreau să amestec cremele de ochi cu cremele pentru ten. O să dau jos și acestea pentru că nu mai am nevoie. Le țin doar când îmi curăț tenul. Și acum trecem la crema mea preferată, cea mai faină și cea mai faină. Ce credeți? Tot de la Nuoderm. Această cremă Nuoderm este extraordinară. Este cremă cu extract de melc, cu mucină de melc, dar este o cremă cu mucină de melc care intră mult mai rapid în piele decât orice altă cremă cu mucină de melc cunoscută de mine. Și, cum să vă spun eu, este foarte mare. Are 100 de grame, n-am avut niciodată cremă de 100 de grame și nici nu știu dacă există pentru față. Pentru corp există, normal, și 200 de grame și mai mult, 200 mililitri sau grame, cum vreți voi. Dar aceasta are 100 de mililitri sau grame. Este foarte mare și nu vreau să vă spun că
trebuie să folosiți extrem de puțin. Imediat o să vă arăt și cât folosesc și deja este mult ce am pus aici, dacă mă credeți. Asta este tot. Am o spatulă pe care pun. E deja foarte mult pentru tot tenul și o să vedeți imediat. Eu pun cu spatula. Deja asta este de ajuns și eu încă mai am aici. Dar o să o distribui acum pentru că am pus-o pe spatulă. Mai iau ce mai este pe spatulă și pun spatula la locul ei. Se întinde foarte bine. Este o cremă foarte hidratantă. Pentru noapte este superbă și pentru zi. Dar v-am arătat ziua că încă folosesc crema de la Roche-Posay pentru că mai am din ea și nu vreau să o arunc, că nu-mi place să arunc lucrurile pe care am dat banii și care îmi plac. Bun. Uitați cât de faină e și cât de fain intră în piele. Este prea faină această cremă, vă spun. Seara nu mai folosesc acea esență de mucină de melc pentru că nu are sens. O folosesc dimineața și cam atât. Nu vreau să o folosesc de 2 ori pe zi pentru că deja pentru mine e cam mult, ca să spun așa. Eu nu am niciun ten uscat, să zic așa, și nu vreau nici să folosesc prea multă hidratare. Acea esență o folosesc ori dimineața, ori seara, dar nu împreună cu crema asta momentan, pentru că la un moment dat o să folosesc doar pe asta și ziua și seara, dar o dată pe zi de ajuns, da? Pentru că oricum am crema aceasta care mi se pare destul de hidratantă pentru mine. Și am terminat rutina. Deci asta este rutina mea de dimineață și seară pentru un ten curat, strălucitor, sănătos și un ten, să spun așa, fără impurități. Bineînțeles că mai apare un coș pe aici colo, pentru că e normal, sunt pe bază de sistem hormonal, dar ceea ce vreau să spun este că tenul este foarte curat, este foarte, nu știu, luminos așa, este tânăr, nu știu cum să-i spun altfel, este un ten care radiază și am văzut diferențe cu această rutină și am zis, ia să văd eu ce părere au și persoanele care mă urmăresc, femeile care mă urmăresc, dacă și ele au o rutină corespunzătoare, dacă și ele au o rutină care să le placă foarte mult. Știu că am foarte multe produse, sunt de acord cu voi, dar fiecare are rolul său, să spun. Adică nu știu dacă aș putea fără un produs sau altul. Bineînțeles că crema de zi pe care o folosesc de la Roche-Posay nu o să mai o folosesc în curând pentru că se termină. La fel și cu alte seruri pe care le mai am sau așa. Sunt doar lucruri care, să zic așa, intermediare, pentru că trec la gama Noderm, da? Și o să vreau să folosesc doar această gamă. Dar tonerul, de exemplu, Noderm nu are toner în gama lor de produse și automat trebuie să-mi iau un toner de la alt brand. Dar, în general, îmi place să mențin același brand dacă se poate, dacă au toate produsele, iau de la același brand și nu-mi bat capul. Dar acum am mai multe pentru că n-am găsit ceea ce îmi trebuia mie de la un singur brand. Deci cam asta este. Vă pupăcesc, sper că v-a plăcut videoclipul, să-mi lăsați un comentariu dacă v-a plăcut și ne revedem într-un alt videoclip cu mare, mare drag. Pupici!